Dolly în lumea filmului. După Celia Garcia, cunoscută actriță braziliană care a jucat în celebrul film Orfeu Negru, regizat în 1959 de Marcel Camus, a murit, la vârsta de 90 de ani, în urma unui infarct. Lea Garcia s-a născut pe 11 martie 1933, în Rio de Janeiro, Brazilia. Ea este cunoscută în special pentru contribuția sa la cinematografia braziliană și televiziune. Garcia a apărut în numeroase producții de-a lungul anilor și este considerată una dintre cele mai respectate actrițe din Brazilia. De-a lungul unei cariere prolifice, începută în anii 1950, Lea Garcia a jucat în mai bine de 200 de roluri în teatru, film și televiziune, de la primii ani cu un grup experimental de teatru Black, până la aparițiile ulterioare în producțiile de televiziune, cum ar fi populara telenovela anilor 70 Fată Sclavă, bazată pe un roman din 1875 al scriitorului aboliționist Bernardo Guimaraes. Serialul a fost văzut în peste 80 de țări, inclusiv în România. Într-un interviu din 2022 pentru revista braziliană Ela, Garcia spune că s-a simțit binecuvântată de succesul ei. Spun adesea că zeii m-au îmbrățișat. Lucrurile au venit întotdeauna pentru mine fără ca eu să alerg după ele, se confesă actrița.